momentul în care vă uitați la acest videoclip, această femeie își așteaptă al 7-lea proces și urmează să fie găsită vinovată pentru că și-a uitat iubitul în valiză și l-a sufocat. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Vă propun să nu mâncați, ca de obicei, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, dar totuși dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Nu vă dau niciun intro, că deja știți despre ce este vorba, m-ați bombardat cu acest caz pe 24 februarie 2020, adică acum 4 anișori. Este un caz destul de recent. Această femeie pe nume Sara Boone sună la urgențe. Este 1 noaptea și le spune autorităților că tocmai ce s-a jucat de avați ascunselea cu iubitul ei, l-a pus în valiză să se joace, l-a închis acolo, după care a adormit și când s-a trezit era mov la față. My boyfriend and I were playing last night and I put him in this case and we were playing, like kind of hide and seek kind of thing. So I fell asleep and I woke up and he was dead in the suitcase, so I don't know what happened. Inițial totul pare un accident, dar știm cu toții că nu sunt aici ca să vorbim despre accidente, așa că haideți să ne ducem puțin în spate și să vă zic cine este Sara Boone de fapt. Pentru că acest caz este destul de recent, nu se știu prea multe despre copilăria ei, dar știm că ea s-a născut sub numele de Sarah Paulson și s-a căsătorit cu acest bărbat pe nume Brian. Au avut și un băiețel, după care în 2017 au divorțat și împart custodia acestui băiețel. Da, câteodată se duce la ea, câteodată se duce la fostul ei soț, iar din 2017 până în 2020 s-a pus într-o relație cu George Torres. În 2020 Sara avea 42 de ani, iar George avea la fel 42 de ani și împărțeau împreună acest apartament din Florida. Dacă sunteți generația Z de prin 2000, la fel ca mine, probabil știți că Florida este locul unde se întâmplă cele mai ciudate cazuri. Cum se referă lumea la Ohio în ziua de astăzi, așa ne refeream noi la Florida. Nu știu când s-a făcut această tranziție de la Florida la Ohio, dar trecem peste. George la rândul lui avea 3 fete, doar că nu avea custodia lor și această relație, să spunem așa, era una destul de toxică. O să ajungem și acolo imediat. Hai să ne întoarcem la Sara în momentul în care autoritățile au venit acasă la ea și, efectiv, a început să spună toată povestea ce s-a întâmplat. Cu o seară înainte, pe la ora 10, cei doi au venit acasă, erau numai ei doi, da, băiatul nu era acasă și au împărțit amândoi ca un cuplu minunat o sticlă de vin, după care s-au decis, nu știu, să facă niște puzzle-uri, să se distreze și să se simtă din nou copii și să joace de avați ascunselea. S-au gândit că ar fi foarte amuzant ca George să se bage în această valiză pe care miraculos o aveau în mijlocul living-ului și ea din joacă l-a închis acolo, i-a lăsat loc ca să poată să iasă și l-a uitat acolo. S-a gândit, măi, sigur poate să iasă singur, mă duc sus în cameră, mă pun în pat, mă învărt în pat vreo jumătate de oră și Sara a adormit. După care s-a trezit și când s-a dus la valiză și a deschis-o, a văzut că iubitul ei nu mai respiră. I fell asleep. When did you do CPR? This morning when I found it. Before you called? Yes! Acum, fostul ei soț, Brian, trebuia să se întâlnească cu ea ca să-i lase băiatul. Iar când autoritățile au venit la fața locului, bineînțeles că l-au văzut și pe Brian și l-au luat la întrebări. Ce începe Brian să le spună? Că cei doi, da, George cu Sara, au avut o relație foarte interesantă, să spunem așa, și prin interesantă mă refer foarte toxică, pentru că, aparent, George a fost arestat de cel puțin 5 ori înainte pentru violență domestică asupra Sarei. Got a whole fun history. Oh, really? Oh yeah, you guys all know his wife. For the two of us? Yeah, he's been arrested like 5 times. Și faza era că de fiecare dată când George era arestat, după ce Sara a chemat poliția, a doua zi dimineață, Sara se ducea la secția de poliție ca să-i plătească cauțiunea lui George și să-l scoată de acolo. De fiecare dată când se certau, era din cauza faptului că George era extrem de posesiv și când vă zic că era foarte violent, la modul îi dădea pumni picioare, o strângea de gât și îi dădea pumni în față. Și de fiecare dată când poliția intervenea, pe lângă faptul că Sara era plină de vânătăi și George era plin de vânătăi la rândul lui. Și de aici putem să deducem că amândoi se băteau unul pe altul. No, he got in the suitcase. So he thought it would be funny to be put in the suitcase. So I was like, okay, well, I'm going to joke with you. But then I fell asleep. And I was like, I forgot he was in the suitcase. Vecinii, bineînțeles că au ieșit și ei în față să vorbească cu autoritățile și le-au spus că de fiecare dată când îi vede pe cei doi, sunt sub influența anumitor substanțe sau sub influența băuturilor alcoolice. Deodată iese în față și vecinul care era perete în perete cu camera Sarei și a spus că în jur de ora 11 seara a auzit o lovitură puternică din casa celor doi. Și această lovitură s-a auzit ca și cum a pornit de sus și a ajuns jos, ca și cum ceva foarte greu ar fi fost aruncat pe scări. Around 10:30 or 11 o'clock, there was a very loud crashing sound. If I remember, I believe is the location.
vision of the staircase. Trecem peste. George este luat și bineînțeles că se face o autopsie asupra lui și se descoperă că pe tot spatele era zgăriat foarte tare, pe spatele gâtului la fel era foarte zgăriat, după care avea o lovitură la umărul stâng, partea stângă a feței și o vânătaie foarte mare pe frunte și avea și buza spartă. Cauza morții? Asfixiere, bineînțeles. Sara, bineînțeles că este chemată la audieri și ăsta este momentul în care eu am stat să mă uit la 2 ore de interviu și efectiv să-mi pun mâinile în cap, pentru că această femeie e clar că nu este normală. Este extrem de defensivă în primul rând. I haven't laid a hand on him. Okay. I have not touched him. I have not touched him. How would you get those injuries? Tell me and we'll both know. I have not touched him. Este întrebat de toate acele lovituri pe care George le avea pe corp, da? Și bineînțeles că zgârieturile de pe spate și de pe gât sunt pentru că au avut interacțiuni intime mai nebunatice, să spunem așa, iar restul vânătăilor, buza spartă, nu se știe. Nu știu. Jur pe ce vreți voi, jur pe fiul meu că eu nu știu de unde are acele vânătăi. Eu nu i-am făcut nimic. Nu știu, poate când a încercat să iasă din acea valiză, dar eu nu i-am făcut nimic. 100% right hand to God. I have no idea how he got them. A început să plângă. George era un bărbat minunat pe care eu îl iubeam, da, aveam problemele noastre, dar voi trebuie să înțelegeți că eu, de 2 zile de când l-ați luat, până acum, eu nu pot să dorm. Eu vomit în continuu. Eu sufăr după acest om și toate lucrurile astea, tot ce s-a întâmplat, faptul că el a murit, a fost neintenționat. I miss him a lot and I didn't even sleep last night. I never stopped. I never stopped. That's what I'm here for. I never stopped. I'm here now because I'm still trying to help him. And he was trying. He was really trying. I don't want to drink. I don't want to drink. The occasional wine, or if it's a weekend, that's when you have a good time. Dacă mă întrebați pe mine, dați-vă rog un premiu Oscar pentru actorie. După care a început să spună că ea avea numai note de 10 la școală și că este o mamă minunată. I mean, I've always been a straight A student. I am an outstanding mother to my son. I excel at everything. Și întrebarea mea este ce legătură avea faptul că ea lua numai note de 10 la școală în condițiile în care femeia asta are 42 de ani. A terminat școala cu vreo 20 de ani. Și Ed Kemper avea numai note de 10 și tot a ajuns să joace darts cu capul mamei sale. Acum, ca orice persoană care inventează o poveste ca să scape de probleme, când este întrebată de mai multe ori, da, să repete această poveste, bineînțeles că se schimbă de la minut la minut, pentru că nu este o poveste adevărată. Și uiți de la mână până la gură. Inițial a zis că a băut o jumătate de sticlă de vin. După care a zis că ea nu a băut absolut deloc. După care nu că a băut câteva pahare, ca după să zică că era rangă. Era beată, nu-și aduce aminte absolut nimic. You're making it sound like he's a raging alcoholic today, and yesterday I was kind of asking you those questions and you're like a little defensive, like, no, we're not alcoholics. I'm not. We are not, you guys were both sober on Sunday, to your knowledge, because when I said you went and passed out, you were like, no, I didn't pass out, I just fell asleep. So now it's kind of like, what is it? Were you guys drinking and it got out of hand and it got physical? No! Or is it... După care de nicăieri este întrebată de polițiști. Sara, în momentul în care acest bărbat a fost băgat în valiză, i-ai făcut cumva vreo poză sau vreun videoclip? Iar Sara le spune, nu. Doamne, de ce aș face un videoclip? Nu. Do you remember making any videos or anything, any photos, videos that you remember doing on your phone on Sunday? Ne întoarcem o oră înapoi, în momentul în care Sara a fost adusă la audieri, iar autoritățile i-au cerut telefonul, ea și-a dat consimțământul ca să intre în el și să verifice orice chestiuță, orice pozică ștearsă, orice aplicație. Și ăsta este punctul în care în audieri oamenii mei scot un laptop, iar pe laptop sunt 2 videoclipuri din telefonul Sarei. Unul de 2 minute, iar unul de 20 de secunde. Cel de 2 minute a fost făcut la ora 10 seara, iar al doilea videoclip a fost făcut la 11 minute după primul videoclip. For everything you've done to me. For everything you've done to me. F you. F you. Stupid. That's my name. I can't fucking breathe, babe. Seriously. Yeah, that's when you do when you choke me. Putem deduce că acest om a fost ținut în acea valiză pentru cel puțin 30 de minute și dacă ne uităm la primul videoclip, vedem că această valiză era întoarsă cu fundul în sus, deci omul ăsta, oricât de tare s-ar fi chinuit, nu putea să iasă de acolo. Și pe mine mă deranjează atât tare, nu faptul că ea râde, că îl înjură, cât el efectiv o imploră să-l scoată de acolo pentru că e frică pentru viața lui, pe bună
dreptate ce-i drept, pentru că n-am supraviețuit. Mie efectiv mi s-a ridicat părul din cap când am văzut cum se mișcă valiza. Omul meu încerca să iasă de acolo din răsputeri, dar nu, Sara, știți ce a zis? A zis că i-a lăsat un deget deschis la acea valiză și că putea să iasă de acolo oricând voia și se jucau. A fost neintenționat. Well, I didn't like completely lock it. I mean, I opened it with one finger. I left enough in there for him to get out. Al doilea videoclip, după cum putem vedea, valiza a fost întoarsă cu fața în sus și s-a dedus. Nu putem să confirmăm 100% pentru că nu s-a afirmat niciodată, dar țineți minte când vecinul a zis că s-a auzit o lovitură puternică, ca și cum ceva ar fi fost aruncat pe scări de sus în jos. Practic, ce s-a întâmplat? După ce acest om a fost băgat în această valiză, probabil s-a băgat în această valiză, nu știu, din joacă, se jucau, rădeau, au băut. După care, nu știu, partea cea rea a Sarei, da, diavolul de pe umărul ei a zis, știi ceva, lasă-l acolo. Lasă-l acolo pentru tot ceea ce s-a făcut. Not intentional. După care, după ce l-a ținut acolo și a râs de el și l-a luat, l-a înjurat, l-a dus sus pe scări și l-a aruncat de pe scări ca să se asigure că nu va ieși de acolo în viață. Și probabil vă întrebați de ce și-a dat Sara telefonul poliției și-a dat consimțământul să intre în el, să facă tot ce vor și să uite la orice poză, orice videoclip, dacă știa că videoclipurile erau acolo. E bine, nu știa. Era atât de beată încât ori a uitat că a făcut acele videoclipuri, ori a uitat să le șteargă. Așa că automat autoritățile, uite aici laptopul, uite aici videoclipul și Sara era ceva genul: nu vreau să mă uit. Nu, chiar trebuie să mă uit? Nu vreau să mă uit. Nu știu cum au ajuns astea la mine pe telefon. Nu mi-aduc aminte să fi făcut așa ceva. No, I don't remember that. Do I have to watch this? I continuously throw up. I don't sleep. I don't want to see it, if that's okay. And you can either explain it or we take it for what it is. You know what's on that video now? No. You remember making that video? No. Why don't you remember making the video? Probably because we had been drinking. But you weren't drunk. Aia nu sunt eu, a fost Patricia, nu eu. Bine, aia a fost o referință la filmul Split, dacă nu l-ați văzut niciodată, îl recomand. Totodată vine o întrebare foarte random din partea autorităților, în care îi spun, cumva din joacă, l-ai fi băgat vreodată pe fiul tău într-o valiză? Nu știu, așa, dacă ți s-a părut amuzantă toată treaba asta, te-ai fi băgat pe tine într-o valiză și să-l închizi acolo? Nu, Doamne ferește, cum să-l pun pe fiul meu acolo. George este un adult și el a vrut să intre în acea valiză. Nu l-aș pune niciodată pe fiul meu acolo. Would you leave someone else in a suitcase? Would you leave Lucas in a suitcase jokingly? Because it was a joking matter. You put him in there jokingly. Would you leave Lucas? I wouldn't do that to him. This picture from Sarah Boone's Facebook page of a child appearing to be playfully zipped into a suitcase. Da, nu știu, cred că ea se distra, ce joacă este asta? Vreau și eu să știu ce glumă este această treabă, să bagi pe cineva într-o valiză și să-l închizi acolo și să-l lași acolo. O jumătate de oră, o oră, te pui la somn, te trezești. După atâta timp de audiere în care această femeie este, neintenționat, știu că a murit și sufăr, dar neintenționat, s-a schimbat la 180 de grade și a început să se enerveze pe polițiști. Le-a zis, nu știu ce trebuie să vă mai zic ca să scap din această treabă, pentru că eu nu am făcut absolut nimic greșit, dar lucrurile se mai întâmplă și voi acum încercați să găsiți pe cineva vinovat și vreți să mă faceți pe mine să, nu știu, să fiu cea vinovată. Clar că nu era nimeni altcineva. So you all are assuming that it's like, oh good, I got him in there, now I'm going to go to sleep? Is that what you all are assuming? Please do not assume. Well, it's not an assumption when that's what you told us that happened. That's what happened. And the video, you thought he could get out on his own, but the video shows that he cannot get out on his own. I did not zip it up all the way. This is horrific, okay? Horrific. Dealing with everything else that I have in my life, personally. And then this, whom I loved, it was not intentional. I will put my hand on the Bible. It was not intentional. I would not do that to him nor anyone else. But you did. Not intentional. Și a ajuns până în punctul în care s-a ridicat de pe scaun să plece. Eu n-am de ce să fiu aici. Nu puteți să mă arestați pentru că eu n-am făcut absolut nimic greșit. You all, Please sit down. listen to me. Please sit down. You all, listen. I'm being accused of something that was not intentional. I'm being accused of it. Acest interviu are 2 ore, nu vi-l pun pe tot aici, vă dați seama, vă las linkul în descriere să vă uitați la el dacă vreți. Este extrem de lung și extrem de, nu știu, mi se pare amuzant. Cu toată sinceritatea, mi se pare amuzant cât de delulu este această femeie, crezând că poate să scape basma curată după ce au găsit acele 2 videoclipuri la ea în telefon. It's awful, I know. Okay. I will never drink alcohol again.
I'm blaming it on the wine. Cred că dacă nu găseau acele videoclipuri, poate putea să scape. Poate. Dar cu alea două videoclipuri în care omul meu plânge pentru viața lui și nici măcar nu părea, nu știu, să fie nervos. Efectiv, el și-a lăsat garda jos, încercând să o convingă să îl scoată de acolo și ea îl înjura și râdea. Acest caz s-a întâmplat în februarie 2020. În momentul de față este iunie 2024. Au fost procese peste procese, 6 în total. Ultimul a fost acum 11 zile de la momentul în care filmez eu acum. La mine este 18 iunie. 7 iunie a fost ultimul proces și ca să înțelegeți de ce au fost 6 procese și nu doar unul, pentru că este foarte straightforward, da? Cu toții știm că va fi găsită vinovată. Drepturile omului, drepturile deținutului, nici măcar nu știu, îi oferă un avocat ca să o reprezinte la tribunal, da? La procese. Iar Sara era efectiv nemulțumită de fiecare avocat. Tu ar trebui să te bucuri că măcar ai dreptul la unul. A trecut prin 8 avocați. Cred că am zis că a trecut prin 8 avocați, nu? Da. 8 avocați în 4 ani de zile. De fiecare dată, ea pur și simplu voia să vină cu niște lucruri în față la tribunal, da? Voia să le zică oamenilor, hei, știți, asta. Iar avocații erau ceva genul, nu poți zici lucrurile astea, nu ai dreptul, nu este moral vorbind, nu este ok să spui lucrurile astea. Nu știm despre ce este vorba momentan, pentru că toate sunt ținute confidențial, dar fiecare avocat în parte a spus, nu pot să lucrez cu femeia asta. Unul din ei a și zis, ultimul de fapt, care efectiv al 8-lea, a spus că această femeie va trebui să se reprezinte singură la tribunal, pentru că mi-a ajuns până aici, nu vreau așa ceva, descurcați-vă. Nu știm dacă această femeie efectiv abuzează de faptul că știe că are dreptul să-și schimbe avocații când vrea și așa își amână sentința, dar nu cred că ea înțelege că cu cât își amână sentința, cu atât o să primească o pedeapsă mult mai târziu și va ajunge să-și servească timpul mai târziu. Are sens ce zic? Nu știu dacă are sens ce zic. Trecem peste. Tot ceea ce știm este că a enervat la culme judecătorul și a ajuns să-i dea două opțiuni, da, acum 11 zile pe 7 iunie. Ori se reprezintă singură, ori rămâne cu ultimul avocat care i-a fost dat. Pentru că s-au săturat să irosească resursele, banii și timpul oamenilor, efectiv ca să primească o pedeapsă. În ziua de astăzi are 46 de ani și următorul proces este setat pe 7 octombrie 2024 și ăsta ar trebui să fie ultimul proces și a avut tupeul să trimită peste 50 de scrisori către judecător în toți ăștia 4 ani, în care se spună cât de nemulțumită este de avocați și că ea oricum a investit prea mult timp ca să demonstreze faptul că este nevinovată, pentru că ea este 100% nevinovată, vă dați seama. Și întrebarea mea este ce timp a investit femeie în condițiile în care tu ești după gratii? Aveai ceva de făcut în timpul ăla, că nu înțeleg. N-ai investit niciun timp, e în închisoare. Și acolo ar trebui să rămână dacă mă întrebați pe mine. Și probabil o să fie foarte mulți oameni care îi zic, măi, George și-a meritat-o. Și nu pot zic că nu și-a meritat-o, doar că noi nu știm toată povestea. Din câte am văzut din toate lucrurile astea, s-a văzut că este o relație toxică din partea amândurora. Efectiv, el o bătea pe ea și ea îl bătea înapoi. E clar că ea era de Lulu, el cel mai probabil era de Lulu la rândul lui, m-am uitat la fața lui și efectiv poți să vezi că omul ăsta, nu știu, poți să vezi din ochii oamenilor că era un om rău, dar în același timp, oricât de rău este acest om, nu merită să moară. Știți ce zic? Care sunt ce zic? Nu știu, eu sunt de partea publicului, să spun așa. Nu vreau să-mi dau neapărat cu părerea, dar e clar că, nu știu, din videoclipul ăsta mi s-a ridicat părul din cap. Vă zic sincer că m-ați bombardat cu acest videoclip. Nu mi se pare că este un caz destul de lung. Nu știm nimic despre copilăria ei, nu știm nimic despre caz în sine, în amănunte. Tot ce știm este tot ceea ce avem postat de la tribunal, tot ce avem de la audierile de la secția de poliție și sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Sunt 100% sigură că știați deja de el. Nu cred că vă puteți imagina câte mesaje am primit despre acest caz. Am vrut să-l fac mai de mult, dar nu mi se pare că sunt prea multe detalii despre el. Sincer, cred că doar vreți să-mi vedeți fața asta frumoasă și știu că la un dat s-a dus un reel foarte viral pe Instagram despre acest caz și l-am primit în continuare. Deci cred că de asta au fost atât de multe cereri despre el. Dar dacă atât a fost cazul, sunt tare curioasă ce părere aveți la adresa lui și dacă vreți să mai lăsați comentarii cu alți criminali despre care vreți să vorbesc pe acest canal, puneți-le acolo. Apreciez din suflet că a stat până la sfârșit și eu de obicei filmez cu 3 săptămâni înainte să postez, dar o să încerc să postez videoclipul ăsta mai devreme, așa că nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, subscribe, tot ce zice la finalul videoclipului pe YouTube ca să mă puteți ajuta să continui să fac content de genul. Vreau să mulțumesc în special membrilor acestui canal care mă susțin și în felul ăsta. Acolo aveți videoclipurile în avans și videoclipuri speciale pentru membrii cu story time-uri din viața mea personală. Acum încerc să postez din ce în ce mai mult, dar anul ăsta am o licență la facultate. Rugați-vă pentru mine, nu mai suport, vreau să scap. Mulțumesc frumos. Nu uitați că sunt pe Instagram, TikTok, Twitch, unde intru săptămânal și vorbim despre cazuri românești, dar vă anunț la mine pe Instagram când intru. Ce mai am de spus, nici măcar nu mai știu. Mai avem un cont de YouTube care se numește Mia și Cici. Acolo avem tot felul de serii de videoclipuri despre criminali și alte videoclipuri interesante sau așa credem noi. Eu am fost Ceci, asta e nouă. Eu am fost Ceci și până trauma viitoare, stay safe.
S-a văzut că am avut nervi în videoclipul ăsta, s-a văzut că efectiv, nu știu,